Bun găsit tuturor la horoscopul lunii ianuarie 2021. Ianuarie 2021 va fi o lună haotică pentru mulți oameni. În prima lună a acestui an, în mod clar, nu merită să vă investiți toate eforturile, timpul și capitalul în întreprinderi ambițioase. Este mult mai rațional să petreceți această lună cercetând cu atenție terenul pentru afacerile viitoare, recuperându-vă încet după o lungă vacanță, dedicând timp sănătății. Evenimentele din ianuarie, în ansamblu, vor fi pozitive pentru mulți, deși este încă dificil de înțeles unde vor conduce și ce consecințe vor avea. Anul 2021 va fi dominat de planeta roșie. Este obișnuit să se numească Marte războinica, a cărei poziție retrogradă provoacă dezastre naturale și catastrofe sociale. Prima veste minunată este că pe tot parcursul lunii ianuarie și în toate lunile următoare din 2021, Marte nu va fi retrograd. Aceasta înseamnă că ar trebui să ne așteptăm la asistență de la planeta roșie, nu la dezastre. Deja în ianuarie va deveni clar că cea mai persistentă și îndrăzneață dintre planete este capabilă să insufle aceste calități în caracterul chiar și a celui mai modest om. A doua planetă prietenoasă pentru noi va fi Saturn. Domnul timpului este calm și fără grabă. Aceste caracteristici se vor încadra armonios în atmosfera din ianuarie. În puterea lui Saturn merită să dedici timp planificării afacerilor viitoare, întocmind un plan detaliat și găsind surse de reîncărcare a energiei. Saturn și Marte ne oferă pace și stabilitate în majoritatea sferelor vieții, dar datorită uniunii lui Mercur cu Uranus și poziția retrogradă a acestor planete, nu va permite majorității să atingă noi înălțimi într-o lună în general favorabilă și calmă. Mercur, supravegherea succesului material, te va obliga să strângi centura. Ianuarie, cu siguranță, nu este potrivit pentru achiziții majore sau pentru începutul dezvoltării financiare. La rândul său, Uranus negativ ne va priva de idei prospere și luminoase. De aceea, mulți, deși vor simți o creștere a forței și energiei, nu vor găsi direcția în care ar trebui să fie folosită. Jupiter va favoriza semnele de apă, Racul, Scorpionul, Peștii și semnele de aer, Balanța, Vărsătorul, Gemenii, la începutul anului 2021. Va exista dorința de a reuși în afacerile profesionale sau de a crește statutul public. Luna aceasta va da tonul caracterului anului, dacă va fi cheltuit pentru un studiu cuprinzător al realizărilor viitoare. Reprezentanții elementului Pământ, Capricornul, Fecioara, Taurul, în ianuarie 2021 pot conta pe o atitudine favorabilă din partea iubitoarei Venus. În timp ce lumea se trezește din somnul de anul nou, semnele enumerate pot întâlni dragostea, pot înregistra o căsătorie, pot experimenta o pasiune puternică pentru o persoană deja familiară. Elementele focului, leul, săgetătorul și berbecul vor fi susținute în mod neașteptat de Neptun. Cea mai emoțională dintre planete va învăța aceste semne să găsească plăcere. Acesta este un moment bun pentru informare și introspecție aprofundată. Vărsătorul, în ianuarie 2021, este sfătuit să acorde mai puțină atenție persoanelor negative. Numărul celor dornici să-ți ofere sfaturi valoroase sau să facă un comentariu neadecvat va crește semnificativ.
Dacă reacționezi la aceste cuvinte, buna ta dispoziție se va pierde. Luna aceasta este mult mai corect să te concentrezi pe treburile casnice, să elimini necazurile care au apărut în familie și ar trebui să începi și să-ți corectezi starea de bine. Atmosfera generală din acest ianuarie pentru Vărsător nu va fi diferit într-un caracter pronunțat de negativ sau pozitiv. Stabilitatea va fi văzută în majoritatea domeniilor vieții. Patronii voștri cerești se vor ocupa de acest lucru. Saturn se va alătura liderului tradițional al Vărsătorului, planeta Uranus. Această unire cerească îți va ajuta să găsești un echilibru delicat între creativitatea neînfrânată, condusă de Uranus, și înțelepciunea lui Saturn. Această uniune planetară, destul de neobișnuită, te va ajuta și va fi bine să dedici în ianuarie 2021 începerea renovării, să lucrezi la un proiect creativ sau de afaceri. Cu toate acestea, după cum am menționat deja, trebuie să te asiguri că nu există agresori tipici sau persoane invidioase pe lângă tine. Numărul lor va crește datorită atacurilor a lui Marte negativ. Această planetă va fi destul de loială tuturor celorlalte constelații zodiacale, dar va arăta în continuare agresivitate față de Vărsător. Cum se va manifesta acest lucru? Destul de des, în timpul lunii ianuarie, Vărsătorii vor simți că sunt gata să fiarbă, vor răspunde grosolan la criticile dure, vor face o glumă sau vor răni în mod specific pe cineva cu remarca lor caustică. Acest lucru nu merită făcut. Încearcă să menții o atitudine pozitivă, pentru care voi, reprezentanții semnului, sunteți atât de iubiți. Vi se recomandă să scoateți piciorul de pe accelerator puțin. Desigur, nu se pune problema să te facă să practici doctrina taoistă de a nu face nimic, dar nu încerca să rezolvi toate problemele în același timp. Un pic de calm, detașare și reflexie îți vor permite să pornești din nou în condiții mult mai bune, dacă nu pentru a găsi o soluție ideală care te-a eludat până acum. Într-adevăr, se întâmplă adesea ca omul grăbit să caute ușa și să treacă pe lângă ea. În viața personală a Vărsătorului din ianuarie 2021 nu vor exista urcări, coborâri sau drame. Mai mult decât sentimente, vei fi îngrijorat de componenta materială a ființei tale. Aceasta este o perioadă minunată pentru a avea grijă de confortul din spațiul personal împreună cu cei dragi, pentru a face o listă cu cele mai apropiate achiziții, pentru a te gândi unde să petreci timpul liber la vară, pentru a avea grijă de viitorul unei rude mai tinere. Vărsătorii căsătoriți vor dezvolta o puternică dependență psihologică de partenerul lor în această perioadă. Vei dori să-l vezi lângă tine literalmente 24 de ore pe zi. Este important să te comporți cu înțelepciune în aceste circumstanțe. Dacă ești singur, la mijlocul iernii, nu vei mai visa despre atributele clasice ale iubirii adevărate. În același timp, va exista un interes serios pentru persoana cu care ai o relație de afaceri sau de muncă. Poate că acesta este primul capitol al unui mare roman. Trăiește o zi și nu lăsa să te stăpânească așteptările mari. Alesul tău, pe care chiar vrei să-l farmeci, se va comporta destul de reținut. Va da impresia că nu este foarte interesat de tine, dar nu te descuraja. Sentimentele acestei persoane sunt ascunse în spatele răcelii exterioare. Motivele pot sta în lipsa de încredere în sine sau pur și simplu nu vrea să se grăbească. Încearcă să nu pui presiune pe partenerul tău și dă-i timp să se uite atent și să se obișnuiască cu asta. La muncă, în ianuarie 2021,
Un vărsător cu idealism, ingeniozitate și originalitate poate părea arogant și distant. Tendința vărsătorului de a merge împotriva convențiilor îl poate înstrăina foarte mult nu numai de colegi, ci și de umanitatea abstractă pe care vrea să o ajute. Fii atent la ce și cum spui, ascultă sfaturile celor dragi, lucrează fără grabă, gândește-te la toate etapele în avans și nu îți asuma riscuri inutile. Încearcă să comunici mai mult. Orice contact acum este favorabil și îți va aduce rezultate bune. Dacă ignori încercările frecvente de a-ți răni mândria provenită de la colegii negativi, nu vei avea alte probleme profesionale în ianuarie 2021. Orice s-ar întâmpla la locul de muncă, nu trebuie să îți permiți să fii distras de la sarcinile care sunt necesare. Sarcina ta principală este să îți îndeplinești sarcinile de bază cu o calitate înaltă, consolidându-ți astfel reputația profesională. Până la sfârșitul lunii, o problemă controversată va fi rezolvată în favoarea ta, dar nu-ți exprima public bucuria. Altfel, colegii vor fi iarăși invidioși. E mai bine să sărbătorești succesul în afara biroului, împreună cu prietenii și familia. Pentru cei implicați în afaceri, agresivitatea marțiană care apare brusc în comportamentul vărsătorului va juca un serviciu bun. Devenind mai dur, vei putea evita rapid o serie de atacuri scurte din partea organizațiilor concurente, după care afacerea ta va continua să crească. Din punct de vedere material, în ianuarie 2021, totul este stabil pentru vărsător. Veniturile vor rămâne la același nivel, iar cheltuielile vor fi moderate. Această situație va ajuta la menținerea echilibrului banilor. Toate deciziile legate de finanțe, vărsătorul trebuie să se gândească cu atenție. În a doua parte a lunii, vei experimenta o ușoară scădere în afacerea ta și unele constrângeri financiare, dar vei putea transforma perfect situația în favoarea ta dacă vei lucra din greu în loc să petreci timpul plângându-te și dacă vei accepta să faci sacrificiile necesare. Cât privește sănătatea, configurația astrală actuală nu îți va afecta tonul, dar te va putea face momentan destul de incomod. Prin urmare, va trebui să fii puțin mai vigilent decât de obicei. Sănătatea vărsătorului va depinde în mare măsură de starea sufletească. Evenimentele din această perioadă sunt o reflectare a complexelor și acțiunilor umane. Trebuie să-ți controlezi gândurile. În acest timp de iarnă poate apărea depresia. Arată îngăduință și răbdare și încearcă să eviți conflictele și emoțiile negative. Dacă este posibil, petreceți timpul liber în natură. Ferește-te de micile accidente, mai ales dacă faci sport. La mijlocul lunii, ritmurile lunare pot afecta coloana vertebrală, șoldul și venele. Încearcă să eviți rănirea și acordă de preferință o atenție deosebită alimentelor și preparatelor care conțin calciu și fosfor.